Salutare tuturor și bun venit la o nouă explicație vizuală. Astăzi chiar o să dăm cărțile pe față când vine vorba de training. Cum transformăm o prelegere din aceea, e bine, cam pasivă și plictisitoare, într-o experiență practică și plină de energie. Ne vom baza pe un ghid excelent pentru trainerii aflați la început de drum, gândit să elimine complet monotonia. Haideți să vedem cum arată traseul ăsta. Și începem direct cu o bombă. 50 până la 70%. Da, ați auzit bine. Ăsta este procentul din timp dintr-un atelier care trebuie dedicat absolut exclusiv activităților practice. Pentru un trainer la început, știu, e un fel de trezire la realitate. Ne cam spulberă iluzia că trebuie să stăm la catedră și să vorbim non-stop ca să fim valoroși. Pur și simplu, dacă jumătate din timp nu se întâmplă ceva practic, nu își putem spune atelier. Totul se rezumă la acțiune. Deci ce înseamnă de fapt asta? Ei bine, un atelier, sau workshop, cum îi se mai spune, este prin definiție un program scurt, intens și super structurat. Nu este despre a transfera informații pe bandă rulantă, ci despre a dezvolta abilități reale. Vrem ca participanții să plece de acolo nu doar cu agendele pline de notițe, ci cu deprinderi complet noi, pe care, atenție, să le poată aplica în secunda 2. Pentru a ajunge acolo avem o agendă foarte clară astăzi. Vom discuta imediat despre ce este de fapt un atelier, cum îl deschidem corect, cum derulăm acele activități practice, de ce e vital debriefingul final și, la sfârșit, un checklist de obiective. Practic, e harta perfectă pentru orice formator la început de drum. Partea 1. Ce este un atelier? Să punem fundația. Uitați care e faza cu transmiterea pasivă versus dezvoltarea activă, pentru că e o capcană uriașă aici. Când abia intrăm în lumea trainingului, avem tendința să măsurăm succesul în funcție de câte informații am turnat într-o sală care ne ascultă în liniște. Dar succesul real, succesul înseamnă o schimbare de comportament, se obține prin mișcare, prin colaborare, prin a pune mâna și a face. Trecerea asta de la simplu ascultător la om care execută efectiv sarcini este absolut esențială. Și, credeți-mă, nu o spunem noi, o spune știința. Pionierii învățării adulților precum Knowles și Kolb au demonstrat de mult timp treaba asta. Dacă nu există experiență directă, atenția se prăbușește. De aceea, atelierele trebuie să fie gândite în calupuri de cam 3-4 ore de practică intensă. Creierul unui adult e simplu. Are nevoie să testeze informația chiar atunci, altfel, o ignoră și a plecat mai departe. Trecem la partea a doua, deschiderea atelierului. Acele prime minute absolut critice. Minutele astea funcționează exact ca un mecanism elvețian. Pasul 1. Alocăm 15, maxim 30 de minute pentru a sparge gheața. Oamenii trebuie să se conecteze. Apoi, pasul 2, extrem de important, aflăm așteptările. Vrem să știm unde se situează participanții de la bun început. Iar pasul 3, briefingul, adică setarea regulilor și a agendei. Și știți de ce contează atât de mult? Pentru că aliniază pe toată lumea și transformă o sală poate plină de anxietate într-un spațiu super sigur pentru învățat. Ajungem la partea a treia, derularea activităților practice. De fapt, inima întregii experiențe. Aici se produce o schimbare uriașă de perspectivă care, sincer, ia o piatră de pe inima oricărui trainer începător. Formatorul nu mai este acel profesor atotștiutor urcat pe un piedestal. Rolul se transformă complet. Devii un facilitator. Demonstrezi, explici lucruri din mers, te plimbi printre oameni și corectezi fix la momentul potrivit. E o dinamică mult mai naturală și mai umană. Și iată cum arată asta în practică, printr-un circuit super simplu. Pasul 1, trainerul face demonstrația. Arată cum se face. Pasul 2, participanții primesc sarcini clare de lucru, fără ambiguități. Iar pasul 3, trainerul face un pas în spate. Observă, ghidează și intervine doar când e nevoie. Formula asta simplă în 3 pași chiar este salvarea supremă pentru oricine are emoții când conduce un exercițiu. Bineînțeles, ca energia să rămână sus, ne folosim de un arsenal întreg de metode experiențiale. Vorbim despre provocările jocurilor de rol, despre simulări complexe, experimente la prima mână și, evident, clasica practica repetată, adică antrenamentul pur și dur. Dacă folosim inteligent chestiile astea, nu doar că nu adorme nimeni, dar toată lumea e super concentrată pe cum va aplica lucrurile în viața reală. Mergem la partea a patra, debriefingul final, sau, cum ne place nouă să-i spunem, faza în care cimentăm totul. Pauza asta de reflexie de la final este, credeți-mă, absolut vitală. Are 3 mari roluri. Aduce procesul la nivel conștient, transformă exercițiul ăla mecanic într-o lecție pe bune și, evident, fixează informația.
Marea greșeală e să credem că învățarea se termină când oamenii lasă pixul jos. Complet fals. Dacă nu-i ghidăm să reflecteze la ce s-a întâmplat, abilitățile alea noi pur și simplu se evaporă. Debriefing-ul nu e opțional, e obligatoriu. Partea 5-a, checklist pentru obiective, cheile succesului. Și iată distilarea perfectă a acestui ghid, o listă scurtă pe care trebuie să o aibă orice trainer. 1 la mână, formulați mereu între 1 și 3 obiective clare și observabile. Nu aglomerați mintea nimănui. 2. Alocați, cum spuneam la început, 50 până la 70% din timp exclusiv practicii. 3. Pregătiți materiale clare de transfer, cum ar fi niște fișe faine de lucru. Și 4. Cel mai important, oferiți feedback fix pe loc, imediat. Ei bine, închidem această analiză cu o provocare interesantă. Cum transformăm o viitoare sesiune de curs dintr-un simplu monolog într-o experiență wow? Răspunsul e tot ce am discutat azi. E nevoie doar de o autoevaluare sinceră, de curajul de a adăuga mai multă acțiune, de o facilitare inteligentă și, clar, de acel debriefing profund de care tot am amintit. Dacă punem modelul ăsta în aplicare, simpla predare devine cu adevărat o artă a dezvoltării umane. Vă mulțumim mult că ați fost alături de noi pentru această explicație. Pe data viitoare!